A doua parte a acestui episod îi are în prim plan pe concurenții de la Open și SSV care și-au depășit limitele pe traseul nostru din ziua precedentă. În același timp, noi eram ocupați să îndoim o jantă și să facem puțin balet prin aceleași ravene. Bună dimineața de la Iași, ziua 2. Ziua 2 deja pentru că ieri nu am mai făcut niciun rezumat al zilei, pentru că teoretic era totul prea bine pentru noi și așa a și fost până la urmă, dar am preferat să nu ne entuziasmăm înainte să vedem rezultatele oficiale. Ieri am plecat a treia mașină, am ajuns prima, după noi a venit și George Culari la aproximativ 3, 4, 5 minute. După calurile noastre eram undeva la 15 minute în fața lor, având în vedere că am plecat la 12 de la start. A fost o zi dubioasă de off-road, foarte obositoare la început, adică în primele 2 ore am făcut 15 km. Am crezut că nu se mai termine traseul, dar până la urmă s-a dovedit a fi un traseu mult mai tehnic decât ne așteptam. Ana cred că s-a distrat la poze. Am înghețat ca un răhățel. Iar noi am avut aseară briefing-ul, acum ne îndreptăm spre ziua 2 de start, unde sperăm să ne păstrăm poziția de ieri. Wow! Vin de acolo de jos? Da. Și urcă pe asta. Au trecut piroții ieri Viorel. Sta și urcă Chivia tău. Schimbăm roata? Invers. Poți să tragi. S-a ridicat, nu mai trebuie. Ia vezi dacă e umflat. Cam am simțit că am desumflate. E blocat în asta. Hai sus cu ea. Lasă, pune pe cealaltă. Că o pun eu sus până când... Hai să nu pierd. Să-mi dai și mie pauză, ca pe cele. Aha. Ba, intră. Bune. Ați făcut bană? Am îndoit o jantă, dar am schimbat-o. Hai da. Atât. Merge a treia? Da, a treia sigur, poate nu știu dacă și a patra. Așa, a patra. A, mai bine, prin dreapta. Hai pe aici, dreapta. Și dacă poți pe sus. Cum ai reușit să ajungi acolo? Și dai cu dreapta. Dreapta, ai dreapta.
Bravo, tată! Mai din viața mea. Ești bine, stai acolo, ești bine. Mai din viața mea. Să ne pun frate. Așa la open. Repede, mare. Dai, Nu e bus, dă-i nasă, dar trebuie să o controlezi. Dai drumul! Dai! Deci, doar troliul. Cuplează strage doar trol. Acum. Doar trol. Ca să ține mâna pe manetă la trol. Faci cu inima. Hai. Hai. Dai că urci. Nu bine. Pe la ce trimiți? Stai un pic. Legat. Întinde. Dai la rotă ușor. Troliu, nu trage mereu în el. Dai pantea ușor. Trage troliu. Așa, atât, asta e ritmul, așa. Asta e ritmul, așa, atât. Face malul mare să se rupe și pune a spate. Bine, o leagă. Da! Ah, ok. Bravo! Ce vrei să-ți omori? Mai bine ce faci? E bine ce faci?
Atât. Dă-i maxim dreapta. Hai. Atât ajunge. Deci, bun. Dacă poți să întinzi. Cu grijă. Dă-i cu dreapta. Dă-i. Ai încredere în mine? Hai, dă-i, față, cu ușor. Cu întâia și dacă crezi tu, dai ușor drumul la frână. Dă-i și stânga, mai, așa. Și dai ușor, să alunece. Dă-i, stânga. Prin stânga copacului cu V. Hai. Stânga. Hai că o trec cu fața, nu? Bine, oh! Nu reușești. Ba da, o reușești dacă o pui cu spatele aici, mai în dreapta. Atât. Ai trecut. Dă-i, față. Dă-i, față stânga. O trecut fața. Bun. Stânga, mă. Stânga. Hop. Mai de dată. Vezi că scapă aer blocanții. Hai. Și dă-i ușor drumul ăla să alunece. Dă-i. Da, e ușoară. Vezi că e prag jos, cât mai încet jos. Nu se mai mișcă deloc? Dar nu, era tot mai bine, era așa. Atât. Stai cu dreapta. Așa, dreapta. Bun. E bine, așa drept. Dai. Stânga ușor dacă mai poți. Așa, dai. Nu, ești jos deja, hai.
Mai în spate, mai în spate. Atât, atât. Trage, nu, n-are cuplaj. Numai dacă tai firele. Oricum îți tăiate. Ești legat, dar nu ești întins. Dai, gata, ai întins. Au. Am dezlegat. Dai până se întinde, nu mai trebuie să dai în spate. Ai vrut fără să o asiguri asta? Stai că nu mai ajunge la pedale. Hop. Atât. Locul 2, Popa Viorel, Chivare Alexandru. Și am ajuns și la sfârșitul acestui episod, un episod din nou destul de obositor, în primul rând din cauza distanței de casă, în al doilea rând din cauza traseelor. Au fost trasee diferite față de cele pe care le-am întâlnit anul acesta. Au fost foarte multe ravene, după cum ați văzut, dar într-un final am reușit să ne poziționăm pe locul 2, iar în urma acestei clasări pe locul 2 am ajuns pe locul 3 la General Copiloți pe anul 2021. Rezumatul acestei etape a fost o etapă, din punctul nostru de vedere, organizată bine. S-a încheiat și campionatul național de off-road, asta înseamnă că ați scăpat de episoadele de off-road anul acesta. Iar înainte de a încheia, vrem să mulțumim sponsorului nostru DMSauto4x4.ro, care ne susține cu piese și accesorii de off-road și overlanding. Ne puteți susține și voi pe Patreon sau prin site-ul nostru www.cutreier.ro, iar până data viitoare nu uitați like, share and subscribe.